să vă declinați identitatea. Eu sunt organ. Bună ziua, dragii mei prieteni! Suntem reținuți de poliție pentru că am venit cu copiii în parc, iar copiii noștri au urcat pe tobogan. Și acum poliția română, poliția locală, acel minunat domn, dar mai ales acest minunat domn, aș vrea să cunosc numele, Deci nu aveți dreptul, numele dumneavoastră. Dumneavoastră nu aveți dreptul să mă filmați fără acordul meu. Da? Dacă dumneavoastră aveți în spațiu public, așa, sunt live pe Facebook. Vă rog frumos. Vă rog frumos să mă chemați în instanță. Vă rog frumos. Asta era problema în România, că doi copii mici cu sindrom Down, doi copii mici cu dezabilități s-au dus, băi, oameni buni. Băi, oameni buni, voi sunteți normali. Ia uitați-vă puțin, oameni buni. Salut! Ia uitați-vă voi puțin. Suntem cu copiii în parc. Să vedeți și voi în ce țară trăim, măi, oameni buni. Refuză să-și decline identitatea. Băi, oameni buni. Deci, cei doi copii ai noștri pe care îi cunoașteți cu toții, o țară întreagă, da? Am ieșit în parc cu ei. Am ieșit în parc. Copiii, pentru că sunt copii, au făcut greșeala să se ducă pe acest tobogan. Distinsa doamnă de la poliția locală a considerat că acest lucru, copiii noștri de a se urca în tobogan, trebuie sancționat, trebuie eventual să fim arestați. Voi înțelegeți în ce țară trăim? Băi, oameni, voi înțelegeți în ce țară trăim? Voi înțelegeți? Asta era problema în România. Au rezolvat tot cu rasismul, cu discriminările, cu tot, măi, fraților, mă. Au rezolvat tot, voi înțelegeți? Noi eram problema. Noi cu cei doi copii ai noștri. Noi cu doi copii eram problema maximă în România. Asta este țara în care trăim. Asta este țara în care trăim. Serios, ia uite. Ia auziți ce spune aici domnul. Vrea să ne ia la secție. Cu doi copii mici, vrea să ne ia la secție. Trebuie să vă stabilesc identitatea. Vrea să ne ia la secție. Cristina Bălan, folosește Google. Folosește Google. Folosește Google. N-am să mă legitimez pentru un asemenea abuz imbecil și inepția asta. Solicitarea oricărui organ de ordine să vă declinați identitatea. Haide, tata, să mergem. Doamnă, hai, tata, să mergem. Nu v-ați declinat identitatea, vă dau haideți, tati, să mergem. Că vă duc la secție. Deci, baby, hai să mergem. Așa spune legea. Vă mai repet, pentru a nu știu câta oară, dacă nu-mi spuneți numele și... Vreau să, vă rog frumos, prieteni dragi, vă rog frumos, un avocat să mă sune acum. Vă rog din suflet, un avocat să mă sune acum. Rog pe cine este live, poliția română, oricine, să vină aici să lămurim acest aspect. Nu se poate! Nu se poate să facem asemenea tambălău, asemenea scandal de față cu copiii noștri. Suntem reținuți cu toți cu copii pentru că Toma și Matei ne-au scăpat din mână și s-au dus pe tobogane. Băi, oameni buni, ați luat-o razna. Măi, frate, am luat-o razna de tot, ne-a tâmpit pandemia, mă, frate. Nu mai judecăm, nu mai avem creier, băi, băiatule, bă. Nu suntem normali la cap. Uite-te, la ce asistă doi copii. El a găsit să facă legea. El a găsit să facă legea față de noi, mă. Ne-a găsit, mă, noi eram. Ăia care fură păduri, ăia care fură țara asta, ăia care fură indemnizație pentru copii cu handicap, bă, ăia nu plătesc, mă. Ăia primesc pensii speciale, ăia primesc tot. Ăia sunt pupați în cor și ridicați în slăbi. Și noi, pentru că s-au dus copii pe tobogane, băi, oameni, voi înțelegeți? Voi înțelegeți în ce țară trăim? Uită la el, că de 20 de minute, de jumătate de oră, are de spus lucruri. Ne ține cu copiii aici pentru că au îndrăznit copiii să se urce pe tobogan. Noi nu avem drepturi, suntem niște animale. Nu înțelegeți românește, domnule, aveți probleme, chiar nu înțelegeți românește. Da, avem probleme. Nu. Trebuie să vă declinați identitatea. Nu trebuie să v-am spus de la început. pentru că n-am făcut nimic. Extraordinar. Nume, prenume și data nașterii. Eu n-am făcut nimic, Anul domnule. când v-ați născut. Vă rog frumos, vreau să mă sune un avocat. Avem atâția prieteni avocați. Cristian Sârbu, cine oricare ne sunteți aproape acum și sunteți pe frecvență. Vă rugăm frumos, sunați-ne. Eu nu o las așa, nu este posibil. De 20 de minute omul ăsta nu ne lasă să plecăm pentru că copiii noștri, Toma și Matei, s-au dus pe tobogan, băi, frate, mă, eram în parc, ne plimbam și s-au dus copiii pe tobogan. Pentru asta, băi, băiatule, toți ceilalți care fac căcaturi în țara asta scapă imaculat. Dacă eram acum, nu știu ce mare mahăr, era ok. Era ok. Da, bun, haideți. Mă voi legitima eu. Legitimează-te tu, te rog frumos. Deci vă rog frumos să nu puneți mâna pe mine. Te rog frumos să te legitimezi. Mâna pe mine, este grav. Dar te rog frumos să te legitimezi.
Da, mă legitimez eu. Vă rog să mă Îți rămâneți arăt un eu minut actul. până ies verificările. Îți arăt eu Verificați actul. dracului odată. Sunteți Vă rog live. frumos un minut să rămâneți să Că iasă am un uite, program cu frumoși suntem. copii. Ia Rugămintea uite-ne mea ce este... frumoși suntem. Hai să Rugămintea ne mea vedem este, frumos pe doamnă, Facebook, amândoi. Să rămâneți pe loc. Da? Doamnă, Uite buletinul meu. doamnă, Ia uite, este soția mea. rămâneți pe loc, așa Mă duc spune în procedura, mașină, un minut. măi, omule, că mă duc, că am copii mici. Vei plăti terapiile de recuperare pentru copiii ăștia, băi, omule. Păi cum să vreau să Băi, vă gândesc eu pe ai dumneavoastră? auzit? Vei plăti terapiile de recuperare pentru copiii ăștia. Sunt doi copii cu dezabilități, cu sindrom Down. Ce o amenință așa cu privirea? Ce o amenință așa cu privirea, mă? Uniforma ta. Ce om ești? Ești căsătorit? Ai copii? Repet, rămâneți pe Zim! loc până este Ți verificarea. se pare normal? Ți se pare normal să te Prezentați poți și așa? dumneavoastră actul de Uite identitate. actul meu de Alexandru identitate. Paraschiv este numele Cum? meu. Alexandru Paraschiv. Da. La ce unitate? De Poftim? cine La aparții? Serviciul de Intervenție Serviciu de al intervenții. sectorului Bun, patru, dar îmi vreau pare să foarte prezentați bine. actul de Uite-l aici. identitate. Stați să vă Bălan notez datele. Gabriel. Trebuie să vă notez Bălan datele. Gabriel, te rog Cu tot frumos, respect. la mine în mână rămâne. Vino cu acul La agenda. mine în mână rămâne. Stai să deschid ușa Numai la o secundă copii. să pot să vă datele. Să deschid ușa la copii să Deschideți-o, intre în nu mai mașină. țipați. Cum să nu Nu țip mai după ce mi-ai țipați, țipat că jumătate de oră la nu mai soție? țipați, vă rog frumos, Ce vrei să mă vă rog, bați? Vrei să-mi dai una? Ești la pe Domnule, Facebook, te rog sunteți frumos. instigator. Eu Sunteți instigator? instigator. Am Sunteți venit cel să-mi mai ia mare fără instigator. nevasta, pentru că de un sfert de oră ați încolțit-o. Apărați-vă Ați de încolțit-o pentru că copiii noștri s-au dus pe tobogan. Vezi că în seara asta vei fi la toate știrile. Zic de acum. Arătați-mi buletinul. Uite-l aici. Da? Hai, notează. Bălan Gabriel. Vreau și numele tău, te rog frumos. Țineți-l pe loc că îl mișcați și nu pot să văd. Vreau și numele tău, te rog frumos. Numele meu pentru ce-l dorești? Sunteți obligați să vă legitimați, ca să nu zic că trebuie să-mi dați o carte de vizită acum. Cu numărul vostru de telefon și cu tot. Nu, ps. Dar voi Sunteți nu v-ați- obligați. Voi nu v-ați prezentat. Sunteți pe obligat. jumătate Nu ne-am prezentat. Ce am făcut? Ce am făcut? Zim, te rog frumos. Spune acum. Live pe Facebook. Ce anume am făcut? Care... Nu. Ce Domnul am Golan, încărcat? sunteți Care a liberi fost să mergeți. crima? Pentru Care a astăzi fost o să crima? fiți Care a dumneavoastră fost crima? sancționat pentru tulburarea liniștii Care a și fost ordinii crima? publice. Vă rog frumos. Sunteți liberi Chiar să vă rog mergeți. frumos. Doamnă, vă rog frumos numele Doamna dumneavoastră. va fi sancționată Doamnele, pentru nu- nerespectarea doamnă, numărul- ordonanței militare. Doamnă, vă rog frumos. Vă rog frumos să le înhărțuiți Numele pe dumneavoastră. reguli. Numele Vă și rog gradul frumos dumneavoastră să și unde înhărțuiți sunteți. colega, domnule. Nu, vă rog frumos să-mi spuneți acum. Cine sunteți În dumneavoastră regulă, să se sunteți pe legitimeze? registrare. Foarte Sunteți pe bine, o să fiți registrare. sancționat pentru tulburarea liniștii și ordinii. Sigur că da, iar dumneavoastră Iar veți fi soția sancționat, dumneavoastră da? va fi sancționată pentru nerespectarea ordonanței militare. Așa, în Vă rog regulă. frumos să mergeți, nu mă mai Și pentru hărțuirea copiilor mei, cine este responsabil? Pentru crima de a se urca în Sunteți tobogan. niște părinți Pentru- responsabili și după părerea mea cu probleme la cap. Da? Asta este fix părerea Te mea. rog să mai spui. Te rog să mai spui. Mai spune lucruri de genul ăsta, că sunt foarte în avantajul tău. Sunt foarte în avantajul tău, spun sincer. Abia aștept să ne reîntâlnim când o să-ți cer scuze față de noi, jur. Nu e normal, nu este uman să te porți așa, nu e normal. Nu e normal să te porți așa. Nu este normal. Ce să semnezi pentru Deci ce? nu semnați. În regulă, la revedere. Pentru tulburarea liniștii publice, după ce ai amenințat-o, după ce ai privit-o cu ochi de ucigaș pe o femeie cu doi copii mici cu dizabilități, după ce ți-a spus ce respectă în legea, mă, s-au dus copiii pe tobogan, ești normal? S-au dus copiii pe tobogan, ce vrei să iau la bătaie copiii? Ești normal la cap? Ordonanță militară, doi copii, băi băiatule! Să vă fie rușine! Să fie ție rușine că te porți așa, băi omule! Că nu ești om! Nu e normal să te porți așa! Doamne ferește, ați rezolvat toate crimele în țara asta! Toate abuzurile! Tot ați rezolvat! Ați găsit să vă năpustiți pe o mamă cu doi copii în parc! De ce? Că s-au dus copii pe tobogan! Doamne ferește, băi, nu vă mai satură Dumnezeu! Nu vă mai satură Dumnezeu! Ne consultați specialist, o să fii pe toate canalele media din România, deșteptule! Ha, Doamne, îmi cer scuze că ați asistat la așa ceva, nu credeam în viața mea că o să asist la așa ceva, jur, nu credeam! N-am făcut în viața mea un live și sper să nu mai fie nevoie niciodată în viața asta să mai fac un live. Bă, o iau razna, mă! O iau razna după ce că toți căcații în țara asta nu fac nimic pentru cu oamenii cu dizabilități, pentru copiii cu dizabilități, după ce că ne fură și ne bagă pumnul în gât, vine căcatul ăsta cu ochi, s-a găsit el marele războinic al luminii. Unde, mă, să facă el dreptate, mă, că s-au dus doi copii pe tobogan? Băi, tată, băi, nu, că nu suntem normali la cap, mă. Nu suntem normali la cap. Nu suntem normali. Au rezolvat tot, mă, cu furturi, cu tot au rezolvat. Doamne ferește așa ceva. Doavar dracu pe toți. De la cel mai mare până la cel mai mic. Vă doare în cur de noi, de toți.
indiferent de statut social, indiferent de orice, vă doare în cur de toți. Ăsta este adevărul. Să muriți toți. Lua var dracu să vă ia, că m-a scos din toți pepenii. M-am luptat ani de zile să schimbăm căcaturile care se întâmplă și se întâmplă în continuare abuzuri legate de copii cu dezabilități. De ce? Pentru că burta voastră trebuie să mănânce mereu. Când vă săturați, mă? Când vă săturați? Neoameni ce sunteți! Să vă fie rușine! Îmi cer scuze, oameni. Doamne, așa ceva. Eu nu mai sunt om. Nu mai sunt om. Vă rog frumos, după ce o să termin live-ul ăsta, să vă uitați în urmă, să asistați și voi, să vedeți ce priviri criminale iar îi trăgea Cristinei, măi, oameni buni, mă. Că parcă zici că nu știu ce făcuse, parcă zici că violase o țară întreagă, mă, băiatule, bă, nu sunt normali, mă, la cap, mă. Li s-a urcat puterea la cap. Iau la pandemia pe îndălături. Nu sunt normali la cap. Dacă vă pasă câtuși de puțin de copii și de oameni, mă, frate, faceți ceva! Faceți ceva pentru oameni, nu numai pentru voi, pentru burta voastră de politicieni ratați! Scârbelor! Scârbelor!